tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! În primul vlog din Andorra v-am arătat printre altele capitala Andorra la Vella, bisericile medievale, puncte panoramice faimoase, inclusiv podul tibetan și sectorul Grand Valira. Dar acum schimbăm ritmul. În acest episod vom explora Andorra de sus prin drumeții pe vârfurile Pirineilor. Vom vedea alte puncte panoramice și lacuri glaciare. Dacă vă plac călătoriile, drumețiile și descoperirile spectaculoase din natură, apăsați butonul de subscribe și activați clopoțelul pentru că urmează un vlog plin de aventură și peisaje uimitoare. Hai să începem! Din Encamp ne-am mutat la cazarea din Ordino, un sat pitoresc din nordul Andorei. Diminețile au fost senzaționale, e minunat să te trezești dimineața în mijlocul munților și să vezi cum efectiv sub ochii tăi se ridică ceața. Ordino este legat istoric de exploatarea fierului. Ordino se află la o altitudine de 1300 de metri și este considerat capitala culturală a țării. Casele tradiționale din piatră și lemn, străduțele înguste și liniștea zonei îl fac locul ideal pentru a porni în aventuri montane. La 2 pași de Ordino este punctul panoramic Pala Arinsal. Situat la marginea domeniului schiabil Val Nord, zona vă oferă priveliști spectaculoase asupra văii Arinsal și asupra pădurilor alpine. Vara, traseele din zonă sunt transformate în potești de drumeție și trasee de mountain bike. Aveți acces cu mașina până lângă stațiunea Arinsal. Pala Arinsal găzduiește anual campionatul mondial de mountain bike. Am văzut acest punct panoramic exact la timp cât încă mergeau telecabinele. Cred că undeva la ora 17 se opresc, iar la coborâre am trecut pe sub ele. De aici pornesc și câteva trasee mai lungi care duc spre refugiul Coma Pedrosa sau alte văi secundare. Noi am ales să urcăm pe Coma Pedrosa pe un alt traseu. Cel mai înalt punct al Andorei este Coma Pedrosa cu 2942 de metri. Este un traseu solicitant, dar unul care îți rămâne în suflet. Punctul de plecare pe care l-am ales a fost tot în zona satului Arinsal, la 1580 de metri și ne-am lăsat mașina în parcarea de la intrarea în tunel la Hotel Patagonia. Traseul standard începe de la Arinsal, apoi continuă spre refugiul de la Coma Pedrosa de la 2260 de metri unde se poate și înnopta, apoi la lacul Coma Pedrosa, la creasta finală și apoi vârful. Traseul are o diferență de nivel de 1400 de metri și are o dificultate ridicată recomandată drumeților experimentați. Durata traseului este de 6-8 ore dus-întors în condiții de vreme bună. Noi am fost puțin contratimp pentru că, discutând cu alți excursioniști, ne-au anunțat că pe vârf se așteaptă furtună la ora 14. Așa că, având stresul acesta în plus și având temperaturi de 25 de grade, ne-am grăbit să ajungem în vârf. Traseul este foarte pietros, de aici și numele vârfului, și fiind așa de pietros, este foarte mult praf. La nici 2 ore de traseu, pantalonii ne erau murdari până la genunchi. La ora 10:30 eram ajunse la refugiul Coma Pedrosa, unde ne-am luat un moment de respiro și ne-am încărcat bateriile.
De la lacul Coma Pedrosa puteți urma 2 trasee, fie pe creste, fie pe lângă lac, traseul din urmă fiind puțin mai lung. Noi nu am știut detaliul acesta și am ales traseul de pe creste. Sfatul nostru este în primul rând să verificați starea vremii în ziua când vreți să urcați pe vârf și încercați să nu vă prindă ora 12 la urcare. Ideal este ca maxim la ora 12 să fi început deja coborârea, pentru că în general la munte plouă după masa. Să nu vă aventurați fără echipamentele de rigoare, de la îmbrăcăminte și încălțăminte pentru munte până la bețe. Pe mine m-au scăpat de multe alunecări. Încă un sfat ar fi să vă informați dacă aveți izvoare pe traseu. Aici sunt multe izvoare, așa că nu ar trebui să cărăm de jos foarte multă apă. A fost un drum anevoios și după fiecare creastă aveam așteptările înșelate. Nu eram pe vârf. Am trecut așa vreo 6-7 creste și abia după aceea am ajuns pe vârf. Coma Pedrosa este atât de înalt încât în zile senine poți vedea până în Franța și Spania. Sunt foarte bucuroasă! Traseul a fost foarte greu. Am reușit! Suntem aproape la 3000 de metri! Yes! Era deja ora 13, vulturii survolau vârful și începuseră să apară norii. Ne-am bucurat câteva minute de peisaje și în mare viteză am început coborârea pe traseul de lângă lac. Ne-am simțit ca în filmele de acțiune în care personajele principale fug și în urma lor explodează ceva. În urma noastră norii și vântul se întețeau, iar când am ajuns în prima vale după lac, deja se auzeau tunete.
continuat să fugim și când eram la doar 50 de metri de refugiul Coma Pedrosa, a început grindina și apoi o ploaie torențială de munte. Ne-am bucurat așa de mult că nu ne-a prins ploaia mai departe de refugiu, a fost atât cât să ne dăm seama încă o dată ce înseamnă o ploaie de munte. La refugiu am găsit alți 10 turiști adăpostiți de ploaie. Ploaia s-a oprit în cam 30-40 de minute și mulți dintre noi am început să ne pregătim echipamentul așa încât să continuăm coborârea. De data aceasta, praful s-a transformat în noroi și cele 2 ore și 40 pe care le mai aveam din coborâre a trebuit să călcăm cu atenție peste pietre și peste râuri. A fost de-a dreptul o aventură. Un alt vârf celebru este Casa Mania, situat în centrul Andorei, între Ordino și Canillo. Spre acest vârf am plecat înainte de răsăritul soarelui ca să ne asigurăm că la amiază suntem înapoi. Un lucru important despre Casa Mania este că în prima jumătate a traseului, în zona de pădure, suntem avertizați cu privire la această plantă albastru mobulie care este toxică. Se numește Tora Lava, lucrul albastru, și în ciuda frumuseții sale, doar 2 mg pot ucide un adult. Punctul de plecare a fost parcarea de la Col d'Ordino la 1980 de metri. Aici ne-am bucurat de un răsărit superb pe traseu. Traseul este de o dificultate medie, potrivit pentru drumeții mai puțin experimentați, având o diferență de nivel de 750 de metri. Durează 3-4 ore dus întors. Pentru noi a fost ca o joacă de copii după experiența Coma Pedrosa și, într-adevăr, am văzut foarte multe familii cu copii urcând pe vârf. De data aceasta ne-am informat și cu privire la izvoare și am știut că trebuie să ne luăm apă cu noi pentru că pe acest traseu nu este nici măcar un izvor. Acest traseu are doar o porțiune mică prin pădure, în rest sunteți pe coline sub bătaia soarelui, așa că asigurați-vă că aveți capul acoperit și apă. O caracteristică a tinerilor andorezi pe care am văzut-o pe fiecare traseu este că la coborâre ei pur și simplu aleargă, sunt deosebit de energici și antrenați. Casa Mania este numit balconul Andorei pentru că oferă o vedere de 360 de grade asupra întregii țări.
aici se pot vedea foarte bine satele La Cortinada, Sornas, Ordino, Canillo, El Tartar. Se poate vedea chiar și vârful Coma Pedrosa. Astăzi am reușit într-un vârf, 2740, Casa Ania. Mulți spun că dacă aveți timp pentru un singur vârf în Andorra, aceasta este alegerea perfectă. Avansând spre nordul țării, după satul El Serrat spre vest, puteți vizita un obiectiv unic în Andorra, ceasul solar de la Tristaina. Așa cum am specificat și în primul vlog, aveți mare grijă la bicicliști în Andorra. Din câte am înțeles, există drum de acces până la telescaun, dar nu este accesibil decât celor care campează acolo, așa că noi am lăsat mașina în parcarea de la telecabina Tristaina și am urcat cu telecabina și cu telescaunul. Biletul dus întors a fost de 22 de euro de persoană. Am fost sfătuite să mergem direct la ceasul solar, fiind dimineața nu era așa de multă lume și am putut să ne bucurăm de priveliște în liniște. La urcarea cu telescaunul vi se va spune că la unul dintre ultimii stâlpi vi se va face o poză. Este inclusă în bilet și o puteți descărca la coborâre. Inaugurat în 2021, are aproape 30 de metri diametru și este poziționat la 2700 de metri altitudine pe vârful muntelui Peyre-Gilles, la doar câțiva metri de frontiera dintre Andorra și Franța. Priveliștea este fabuloasă.
După ce ne-am bucurat de peisaj, am luat telescaunul și am coborât la locul unde încep traseele spre lacurile Tristaina. Andorra are peste 80 de vârfuri și peste 80 de lacuri. Circuitul spre lacuri este clasic pentru orice pasionat de hiking, având traseu complet de 4,4 km cu o durată de 2-3 ore și o diferență de nivel de 200-250 de metri. Revenind la complexul cu telescaune și telecabine, ne-am bucurat de o vedere panoramică asupra munților, savurând o înghețată. Aici aveți și un restaurant și câteva fast food-uri unde puteți servi masa. Tot aici am putut admira și niște cai de munte foarte domesticiți, iepele având tălânci la gât precum vacile. Nu știm exact rasa lor, pot fi cai parcheron sau catalani în combinație cu ponei de Navara. Umblau liber printre turiști și nu se stingereau să le mănânce și sandvișurile dacă aceștia erau neatenți. Lacurile sunt 3, superior, Mircea și inferior, toate formate de ghețare în urmă cu mii de ani. Lacul superior are o adâncime de peste 30 de metri, iar vara temperatura apei rămâne rece ca gheața, deși unii drumeți curajoși intră să se răcorească. Aici am mâncat și cele mai naturale și gustoase afine din ultimii ani. Traseul este foarte ușor spre mediu, accesibil chiar și pentru familii. Andorra a avut cândva și urși, dar se pare că anul acesta au fost raportați doar 2 urși, dar și aceia erau doar în trecere traversând munții Pirinei din Spania spre Franța. Fauna numără în jur de 1500 de specii, iar flora se împarte în 4 tipuri de vegetație: mediteraneană, montană, subalpină și alpină. Altitudinea medie în Andorra este de 1996 de metri.
Al treilea vârf pe care am urcat, al treilea ca și înălțime din Andorra, este La Serera cu 2913 metri. Și pe acest traseu am pornit înainte de răsăritul soarelui. Este foarte popular vara pentru că traseul trece prin peisaje spectaculoase și vestigii istorice. Dacă preferați un traseu mai lung, puteți alege ca și punct de plecare El Serrat și astfel vă veți bucura de traversarea Parcului Natural Val de Sortenei. Vremea a fost superbă și ne-am bucurat încă de un răsărit absolut minunat. Noi am ales traseul cu punctul de plecare de la Val de Ransol, la 1940 de metri, traseul fiind de la Ransol, la Lefont, la creasta finală și apoi la vârful La Serera. Durata traseului este de 4-5 ore dus întors, având o diferență de nivel de 1000 de metri și o dificultate medie spre ridicată. Aici am avut din nou parte de apă de izvor și ne-am bucurat de alte peisaje excepționale. Apa de izvor a fost foarte bună și am profitat să bem de fiecare dată când am avut ocazia.
Deși lacurile sunt glaciare, totuși aici se găsesc și pești, în special din familia păstrăvului. Pe traseu veți găsi și marcaje care indică spre ruinele vechilor mine de fier exploatate în Evul Mediu. Acesta este unul dintre cele mai bune exemple de cum natura și istoria se împletesc în Pirinei. În interior am găsit câțiva saci cu sare. Imediat după mina de fier, veți ajunge la intersecția dintre Val de Ransol și Val de Sortenei. De aici ar fi mai bine să urcați pe lângă creastă. În lipsă de marcaje, ne-am urcat pe stânci direct pe creastă. Ne-am bucurat să mai cucerim încă un vârf, deși și acesta a fost puțin înșelător, nu vedeam din depărtare vârful pentru că nu exista steagul arborat. Peisajele îți taie respirația. La Serera 2915, vârful dintre Franța și Andorra. Fiindcă a fost senin, ne-am bucurat să vedem și Pirineii Franței, nu doar ai Andorei. Vârful La Serera aflându-se la granița dintre cele două țări. La coborâre am fost surprinse să vedem din nou cai de munte la Păscut, chiar pe lângă traseul nostru, undeva la o altitudine de 2600 de metri.
Fiindcă aceste lacuri sunt reci, adesea sărace în nutrienți și bine oxigenate, creșterea peștilor este lentă. Peștii sunt de obicei mai mici și au o durată de viață mai lungă din cauza condițiilor dure. Andorra nu înseamnă doar cumpărături și schi. Este un adevărat paradis pentru iubitorii de hiking, oferind puncte panoramice accesibile cu mașina, lacuri glaciare fermecătoare și 65 de vârfuri de peste 2500 de metri. Fiecare traseu are povestea lui, de la istoria minelor de fier de la Serera până la panoramele de 360 de grade de pe Casamania sau provocarea maximă de pe Coma Pedrosa. Dacă nu ați văzut prima parte a experienței noastre în Andorra, vă încurajăm să o faceți. În primul vlog am prezentat latura culturală și urbană a Andorrei, iar acum ați descoperit partea sălbatică unde munții îți dau adevărata măsură a libertății. Aici se încheie călătoria noastră. Nu uitați să dați like, subscribe și să activați clopoțelul, urmează și alte aventuri la fel de spectaculoase. Vă mulțumim pentru vizionare! Pe curând!